Două turnuri ale unei foste centrale nucleare din vestul Germaniei au fost demolate prin implozie. Doborârea a fost planificată timp de 4 ani, însă ziua exactă a fost ținută în secret pentru a evita aglomerarea curioșilor. În doar câteva clipe, cele două turnuri de răcire de peste 150 de metri au fost făcute praf. Reactoarele fostei centrale nucleare din orașul Philipsburg au fost oprite în 2011 și respectiv 2019. Decizia de demolare a turnurilor face parte din planul Germaniei de a renunța la energia atomică. Ultimul reactor de pe teritoriul țării va fi scos din funcțiune peste 2 ani. În locul centralei din Philipsburg va fi construită o stație care va produce energie electrică din surse regenerabile.